Vreau să vă zic că am mai făcut eu câteva misiuni, că weekendul acesta am fost plecat și m-am mai jucat. Am deblocat motorul lui Franklin, care l-am customizat eu după practic cum am vrut eu. Așa. Și l-am deblocat și pe Michael. Nu știu dacă n-am reușit să filmez scena aia, dar chiar nu am putut. De nicio culoare nu mi-a mers OBS-ul deloc. Și trebuie să ne schimbăm pe Michael pentru că avem o misiune doar cu el. Și haideți să vedem ce face prăpăditul ăsta, că chiar nu prea-mi place atât de mult să mă joc Michael. Da, oh, ce perfect, voi vedeți că m-a dat direct aici la Lester? Foarte tare. Bun, haideți, vedeți. Opa. Am încercat ieri să filmez un episod, dar nu am putut pentru că am avut o problemă cu filmarea. Eu nu mă auzeam deloc și am greșit. Eu nu mă auzeam chiar deloc și se auzea numai jocul, pentru că era dat prea tare. Sper că acum se audă bine. Am dat sonorul mult mai încet la joc și de aia sper să se audă bine cu. Și haideți să vedem ce trebuie la boul ăsta aici de la noi. Am filmat ieri, am făcut o cursă cu Franklin, de-aia am vrut să o filmez și mi-e ciudă că am filmat-o, dar nu. Hai să nu las cutscene-ul, pentru că așa, și am intrat, aici trebuie să mergem să vorbim cu Lester și pe am misiune am făcut. Fraților, de-abia aștept să-l deblocăm pe Trevor, o să fie super șmecher. Dar să nu vă las cutscene-ul pentru că nu se merge. De-abia aștept, fraților, să-l deblocăm pe Trevor. Acum vom debloca și magazinul de haine și după misiunea asta cred că vom merge să-l îmbrăcăm pe Franklin, pentru că mi se pare un caracter super șmecher. Adică Franklin arată într-un mare fel, gen băiatul ăla de cartier. Ăsta e băiat meseriașul bogătan, știți? Deși nu știu cum să vă zic, dar Michael acum are foarte puțin bani, dar la Michael îi intră bani nici peste joci pe el. Adică eu am avut fază că mă jucam pe el și am intrat la un moment dat, asta mai de mult acum, și avea plata noastră $300, 500, să-mi bat picioarele pe aia. După ce fain ar fi să am așa și pe Franklin, că mie nu prea-mi place să mă joc atâta cu, nici cu Trevor nu prea-mi place. Iar cu Franklin îmi place mult să mă joc, nu știu, mi se pare, îmi place genul lui de caracter. Și negru de la și vine cu faze de alea, eu, nigă și căcaturi de alea. Și de-aia nu prea-mi place să mă joc cu ăștia. Mi se pare foarte șmecher caracterul Franklin. Și atunci chiar îmi place mult să mă joc cu el. Deci eu i-am dat să facă... am avut un freeze acolo. What the fuck, sper. Fraților, am zis eu în episodul ce am încercat să filmez ieri, dar mi-e ciudat că nu s-a văzut. Am o problemă cu tastatura. Fraților, deci uitați, în secunda asta eu am luat de pe drumul. Mașina încă accelerează. Acum s-a oprit. Deci asta e ideea. Nu știu de ce face așa, dar chiar mă enervează. Pentru că înainte nu făcea. Adică de la un timp a început să fac. Am observat chestia asta când mi-am descărcat Eurotrack-ul. Că jucam cu butoanele. Și acolo am văzut că face așa și nu înțelegeam. What the fuck? De ce? Adică... fuck, ce freeze m-a făcut. Am văzut că mai nou îmi face freeze dacă încerc să... Dacă fac accident, nu știu, parcă nu ia, nu știu cum să o zic. Ups, uitați. Eu nu pot să încetinez cu frâna nouă atât, ci încetinez cu frâna de una. What the fuck, nu știu de ce mă mers așa. Nu, sper să revine. Bun, și haideți să intrăm cu Michael în sfârșit. No. Ce s-a întâmplat? What the fuck, deși mi-a scăzut FPS-urile, dar nu vreți să știți. Dar mi-a scăzut rău de tot. Ah, excuse me.
Hai că cutscene-ul ăsta nu prea interesant. Și acum trebuie să jucăm practic pe Michael. Vedem ce bă, întotdeauna trebuie să-i aleg asta și întotdeauna aleg pe asta pentru că mi se pare ce mai șmecheră. Ok. Da, normal că au save, că după aia o să venim să-l îmbrăcăm pe Michael. Nu, eu o las așa pentru că pe Michael de obicei când mă joc cu el și aia nu se întâmplă des, îmi place să stea în costum, nu în haine de astea. Costumul, clar, nu? Da, și bușităm așa puțin, sau ăla în ceva, nu? Fraților, mai tot să îndurăm 3 luni pentru că după aia voi lua calcul la 3. The prototype is somewhere in the Life Invader office. Find it and fit it with the device in your bag. They're just gonna let me in? Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled. Da, v-am zis că l-am luat. În față, uitați, bă, hai să vedem. Ce o secundă aia, ați văzut că se converteam prin nuțele, deci eu nu aveam degetele pe tastatură. Voi lua ca la un calculator, de-abia aștept să pot să filmez într-o grafică mai bună. Pentru că toată lumea mi-a zis ceva, toată lumea îmi zicea să filmez cu Bandicam. Și am zis, bă, nu vreau să filmez cu Bandicam pentru că, într-adevăr, filmează mult mai ok. E un program mult mai ușor. Ăsta e mult mai complex, OBS, pentru că, nu, e mult mai complex. Bandicam-ul filmează la o calitate mai bună și se mișcă mult mai bine. Problema e că filmează 10 minute, frăților, și eu nu chiar nu-mi convine, adică să filmeze 10 minute, adică eu un episod să-l fac de... eu îl fac de obicei, nu, depinde, ați văzut, am avut și episoade de 30 de minute, după aia mi-aș zici niște prieteni, bă, nu mai fac așa că e prea lung. Și am încercat să-l fac de 15, 17, 18 minute, 19. Și cu Bandicam-ul ce-l fac de 10, haideți că chiar nu e ok. Și nici nu pot să iau să unez filmările, că, de exemplu, aici se vede ok, dacă aș uni filmările, să zic. Dar, de exemplu, mă joc pe Eurocraft, pe multiplayer, acolo te să opresc camionul ca să poți să începi iară filmarea. Și mi se pare aiurea. Nu, aici nu se vede, se vede puțin diferență, dar nu chiar, știți? Stați că acum... Da, nu prea îmi place că trebuie să arăt astea cu YouTube, dar asta este. Trebuie să-i fac... Nu, what the fuck? Oops, yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups, see what I can do. Your son codes? Start them early, bro. You write your best stuff in your tweens. After that, it's just a hack job. What the fuck? Mă pornac iau ăștia aici, nu uitați, nu să My glitch fixing is gonna be nu-i bați pe ăștia. Okay, we got some space. I'll try to boot up this antivirus. Iar îmi l-a deschis pe tot. There it goes. Mai gata că după aia mă iau. I need to write some product, bro. Exterminare. I'm feeling Ciao. the itch. Ce cu poza That asta? should do it. No, uitați-o Why la don't you try asta, and keep zici că things strictly e safe for din work Shrek. from now on? Nu, tu mai știți desenele și filmele cu Shrek, jur, deci aia zici că era din Shrek. Să mor dacă vă mint. Și acum asta să vedem unde. Trebuie să merg, cred că aici pe ușă, nu? Da. Aici. Pentru că acum am făcut foarte așa. Nu mai știu ce a făcut el acolo, n-am vrut să vă lăsați, nu că mi se pare plictisitor. Eu sincer văd, nu am stat și nu. Păi vedeți că știi ce fac la lucru? Bă frate, nu știu ce vrea să lucru aici, să mor dacă vă mint. Pot să stau să vin să mă distrez. Mă lăsă? Nu mă lăsă. M-am gândit. Haideți să ne punem așa un puțin first person. Jocuri, tot ce vreau bun ăștia. Bă frate, nu vreau ăstea lucru. Oh. Așa se culoară scările. Pune și anumite direct, să mă rog, știu pe aici, nu? Știu ce am făcut, fraților. Să vedeți ce fain o să fie. Vai, de-abia aștept, bun. Și am ieșit pe altă parte, dar nu aștept. Mai am pornit că am ieșit în clădire. Bun.
Păi, frate, eu știu ce o să se întâmple, ce am făcut acum. O să las că să mă duc acasă. Și o să vedeți cât de șmecher o să fie. Mă sună pe Lester, mamă. Hey, Michael, hold on. Chiar așa? Domed, I domed ya! Lester, the thing's in the prototype. I'm going home to watch the keynote. Teabag time, my friend! Deci, Lester, did you hear me? Are you playing that game? What the Yeah, fuck? sorry, the phone is rigged. What's your De problem? ce You se don't pune like pe shooters? noapte? They're all the same. Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood. Classic Vinewood ended 30 years ago. Now it's superheroes, romantic comedies, and remakes, none of which interest me. Hey, I believe this country can still make interesting movies. There's no better way to define American life than a 2-hour plot in which the hero looks good and defeats evil. Whatever you say, enjoy yesterday. Anyway, just call the device after he's unveiled it, and then we'll talk. Ce vrei, mă? Merge aici. Băi, aș văzut că ar se uitau de la mine. Bă, dar mașina asta nu are forăne, bă. Deloc. Păi Aro Franklin e asta e testoasă până Aro Franklin. Bine, a ieșit un ce? Lăsăm mașina parcată așa, în mare stil, și acum mergem în casă. Nu, uitați cât e de prost. Cum să te împiedici? Nu, și fiți atenți ce se întâmplă acum. Da, știu. Da, tu, ce faci? Așa, bun. Și fiți tu atenți acum. Trebuie să aștept ca pișatul ăsta să ia telefonul în mână. Fai și să vezi ce-i fac. Tu mi-ai ridicat misiunea. Bă, deci fraților noștri, îi belea rău. Deci belea rău. Acum ăla stă și povestește despre telefon. O chestie care mie mi se pare foarte inutilă. Dați că e acolo jos. Au haltele, acolo în stânga jos. Sub televizor. Fraților, dar voi vedeți câta fucking plasma are asta? Adică totuși, frate. Deci, ce? Și uitați unde sunt boxele de atea în pula mea. Prea fain. Cine nu și-ar dori o casă? Bă, sincer să vă zic, mie nu mi-ar place o casă de asta așa mare. Bă, nu-mi place, adică, într-adevăr, e mult mai spațioasă, când ești puțin așa pilit, cu ceva la bord, e faină. Dar, că ce, vin aici și fac toate tâmpelele de pe lume. Ai, bă, prostule, că nu mai am răbdare, nu uitați-l pe ăsta, voi vedeți că e de prost. Nu, și trebuie să aștept, pentru că de ce nu? Of. Așa, bun, și acum folosește telefonul. Hai, bă. Nu. Hai, bă, prietene, am și eu treabă. Nu uitați, fraților, că vorbește handicapatul ăsta la telefon. Bă, zici că vorbești cu măta, bă, ce-i zici să-ți trimită roșii și pătrunjeli? Ce-i să-ți trimită? Roșii și pătrunjeli. Nu, fută Dumnezeu pătrunjelul tău. Hai, bă. Dar știu că ești minune, hai, dă să te sun. Așa? Nu așa. A. La... Genoris. Spam. No, fraților. Acu. Fii atenți ce-i fac la prost. Vai. Bă, ce l-o distrus pe prieten. Și fraților, am făcut misiunea. Pentru că suntem răi. Cam asta vă misiunea. Au fost cine știe ce misiune. De-aia nici nu am... Într-adevăr, până acum am avut niște misiuni mult mai șmechere, da? Știți ce vreau să fac? Și cred că asta o vă mai arăt și o să închei solo. What? Ce? M-a băgat o altă misiune. Oh, Michael can change clothes. Așa bine.
That was heavy. You watching the news? I don't have to. I'm watching the markets. I'll be trading pure alpha till close. All right. Vreau să mergem o chestie. Hey, Să văd about dacă that pot other fac thing. mașina mai cumva. Lasă că nu pot să vorbești acum acolo. Pentru că... Adică după... Oh, ce faină mașina aia! Cred că nu pot lua acum. Am altă treabă, frații. Față altă chestie ce nu mai găsesc, sau ce puțin nu o găsesc. Nu știu, să se fi scos greu mi-e. Totul aici, în timpul zilei, trebuia să găsești un Bugatti. Pe single player, puteai să găsești un Bugatti. Adică decât să dau $1.000.000, pentru mai bine le aici. Sincer, bun. Și acum, haideți să mergem să încercăm să-i facem mașină. Adică se face, că n-avem mare chestie ce se face. Adică bine, ea la toată mare fel la face. Dar o să încercăm să vedem. Putem să-i punem ceva de bani care avem măcar niște frâne mai bune, că astea teroare. Și așa că trebuie să dau 2000 să o repar. La cum arată. Da, 500, nu. Hai să vedem bumpers. Ce putem să-i punem aici? Asta că nu. Uau, ce fain. Asta e. Bun. Punem asta. Hai să și customizăm puțin. Putem. Interior bumper. Acum încă nu am pe asta, da? Nu, asta. Așa că vom pune pe asta. Ca să merge. Așa. Engine, nu, exhaust. Facem puțin vizual, să arate și ea mai de răi. Să nu uitați că este asta care mașină. Noi le pun așa pentru că grill. Așa arată fain, așa e tot negru, așa e fain, l-am că am deblocat. O le fac toată neagră, nu o să fac pentru că mașina o să fie albă cu negru, deci că întotdeauna mi-a plăcut combinația că mă fac și așa că o să o las așa, vreau să mai vede ceva. Wood, deci pe wood. O am clarul pune așa. Bun, horde, light. Headlights, xenon, neon kits, neon layout, front, bun, așa, neon color, nu, știu ce vreau să pun, se vede super șmecher, purple, black light, așa, se vede super șmecher cu alb, frață, vrem, plate, nu mai trebuie, haideți plate-ul, că ce ăsta, hai mă, pun eu. Fraților, nu mai am bani. Fac this shit. Deci m-au costat neoanele la toți banii. Și eu am fost prost să nu mă uitat. Deocamdată nu arată mașina, cine știe ce am niciodată. Pentru că nu mai am bani și să îi schimb culoarea. Asta este. Fraților, cam atâta cu episodul ăsta. Eu am fost Kipi și noi o să ne vedem data viitoare.